Eu salutare fraților și bine v-am regăsit. Astăzi o să reacționăm la un videoclip satisfăcător, adică la chestii satisfăcătoare. Și da, după cum știți, mă numesc Side și dacă o să vă placă și seria asta, să dați un like, subscribe și un share. Și haideți să începem. Ok. Prima chestie este un burete sau nu știu ce e, dar mi se pare foarte satisfăcător momentul ăsta. Mamă, cum arată. Mamă, asta-i. Asta. Nu, ba da, e satisfăcător. Mamă, că n-am văzut a doua oară, mamă. Mamă, asta e satisfăcător, e rău de tot. What? Doamne, dar ce e aia? Aia e o culoare. Mamă, ce șmecher. Se pare satisfăcătoare și aia. Aia nici nu știu ce și nici nu mi se pare satisfăcătoare. Cred că e o floare. Nu știu dacă era floare, dar nu prea mi se pare satisfăcătoare. Asta da. Asta mi se pare. Mamă, cum vopsești de... cum se zice? Farfuria. Sau o pictează, să zic așa. Super fain. Adevăr. Așa se fac cu zarurile. Nici n-am știut că așa se fac zarurile. Doamne, cum mi se puneau gen biluțele alea care arătau. Ce numărai? What? Ce era aia? Mamă, cum am făcut-o pe asta. Nici 50 de secunde nu-i trebuia la și o făcea din prima. What? Asta cum s-a dus peste aia? Asta nu mi se pare sincer satisfăcătoare. Mamă, ce sale. Viața mea, ia cu ăsta, cu ultima chestie o luat-o pe aia. Ultimul vârf, să zic așa. Mamă, cum se duce avionul ăla. Mai, că nici chiar așa. Deci că o controla cineva. Îmi bag. Doamne, cum iese de acolo, bă. Cam ciudat cum iese. Nu prea îmi place. Oferele celor dragi continuă să se simtă bine zi de zi cu ora 12. Ok, băieți, am revenit că a apărut o reclamă și da. Ok. Mamă, cum se fac... cum se zice? Ce îi aia? What? Am înțeles ce sală. Nu mi se pare satisfăcătoare chestia asta. What? Au făcut o lopată. Mamă, direct. La autorai pe ăla. Forță. Mamă, cum se vede, bă! Asta cred că e dat în spate. Asta cred că e dat în spate, sincer. Bă, nu. Mamă, cum le prinde ăsta. Mamă. Ai sticlă? Nu te cred că o sparge cu mâna.
What? Ce s-a întâmplat? Stați puțin să văd. Ok. Ok, băieți, cam atât a fost cu acest episod. Eu am fost Side, ne revedem pe data viitoare. Pa, pa!